Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în lumea asta mare. Sunt tare încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii februarie. Mai precis, perioada cuprinsă între 9 până pe 15 februarie, așa că, dragii mei, toți cei care aveți nu doar soarele, ci poate și luna, Venus sau ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi, pentru că poate cuprinde mesaje relevante. Trebuie să vă reamintesc, este totuși o lectură generală pentru un colectiv larg, așa că luați din lectură ceea ce rezonează cu voi. Înainte să începem lectura propriu-zisă, trebuie să mulțumesc tuturor celor care sunteți în permanență aici, mă susțineți și să vă spun că apreciez enorm de mult fiecare gest de apreciere, fiecare comentariu de susținere, fiecare gând bun care vine din partea voastră. Cei care sunteți pentru prima oară aici pe canal, dacă la finalul acestei lecturi simțiți că rezonați, simțiți că vă aduce claritate, ghidare sau liniște interioară, atunci eu vă invit cu mare drag să vă abonați și desigur dacă doriți să susțineți acest proiect printr-un simplu like. Ambele desigur sunt gratuite, nu costă bănuți, decât efectiv plăcerea voastră și dorința voastră. Și acum haideți să începem lectura pentru această nouă săptămână și avem Turisaz. Este runa vikingă, a cărei energie va fi marcantă pentru voi în această săptămână. Turisaz îmi vorbește de regenerare, unde voi sunteți experți, ca să zic așa. Se pare că aveți așa o voință foarte puternică în această săptămână. Sunteți conștienți că orice luptă poate aduce și durere, dar știți să vă regenerați. Știți că dețineți cumva o forță protectoare împotriva tuturor energiilor negative care pot veni în viața voastră, împotriva oricărui conflict cu care vă puteți confrunta. Trebuie să vă spun că această rună vikingă, Turisaz, reprezintă ciocanul lui Thor, da? Care era protectorul oamenilor. Așa că energia voastră este una în care nu veți permite niciunei energii negative să vă mai afecteze. Vă veți ridica de jos indiferent de situațiile care încearcă să vă răpună, încearcă să vă pună la pământ. Aveți puterea de regenerare. Și dacă voi nu sunteți ași în asta, nu știu care zodia ar putea să fie. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii și dragile mele din Scorpion în săptămâna 9 până pe 15 februarie. Să vedem. Interesant. E și mai interesant. Să știți că energia voastră în această săptămână va fi canalizată foarte mult pe partea materială și un pic profesională. Dar partea materială va avea importanță, sau situațiile care în general ne vorbesc de banii, de muncă, de posesiunile voastre și de anumite rezultate. Dar rezultate palpabile, da? Reale. Bun, haideți să începem cu situația actuală. Probabil că unii dintre voi în acest moment sunteți într-o stare de apatie, într-o stare de, poate, de plictiseală, de rutină, sau pur și simplu
aveți așa o atitudine de a sta mereu în defensivă, iar asta vă împiedică să nu vedeți șansele, să nu puteți valora de fapt ceea ce aveți deja și să vă bucurați de ceea ce aveți deja. Pentru că, să știți, și voi ar trebui să știți foarte bine lucrurile astea, viața se poate schimba, uite așa. Este ceva într-adevăr aici care ori v-a distras atenția și eu trebuie să vă spun că un anumit grup de oameni cu care voi ați avut de-a face, ori un grup de oameni, ori implicarea într-o situație complicată în această săptămână poate să fie un pic în defavoarea voastră. Ar fi bine să evitați un grup de oameni cu care voi ați avut ceva în comun la un moment dat. Sau să evitați implicarea în situații încurcate. Este de evitat în această săptămână. În schimb, ce este în favoarea voastră? Un 6 de monede. Ceva se întoarce la voi, ceva ce s-a dat se întoarce înapoi. 6 de monede, cel puțin din punctul meu de vedere strict personal, este o carte karmică, este o carte care ne vorbește de a da și a primi. Aș spune că există, cum să spun eu, bunătatea, generozitatea în această săptămână, atât cea pe care voi o puteți dărui, cât și cea pe care o puteți primi. Da, pentru că o mână dă și alta primește. Voi puteți să fiți în ambele impostaze. Unii dintre voi pot să primească bunătate sau sprijin, ajutor din partea unor persoane la care prea puțin v-ați fi așteptat, sau la rândul vostru să faceți un act benevolent, să faceți un act de binefacere pentru cineva. Indiferent cum, aceste gesturi sunt oarecum karmice. Sunt ca niște teste care vin în viața voastră. Aș spune că și vă pot ajuta, să știți, vă pot ajuta, v-am mai spus, mai ales pe partea muncii și pe partea bănuților. E posibil ca unele situații legate de muncă să se stabilizeze datorită ajutorului primit sau datorită unui sprijin pe care voi îl veți oferi. Cum de asemenea pe partea bănuților, se pare că această săptămână este un moment destul de prielnic ca voi să ori să faceți o anumită investiție, ori să cereți poate vreun împrumut sau vreun credit, ori să primiți niște bănuți în urma muncii voastre și nu a norocului. Și chiar dacă poate unii traversați situații destul de neplăcute pe partea financiară, exact cum am mai spus, să vină ajutorul la voi și să vă scoată din acest moment complicat. Cum de alminteri putem vorbi de înțelegere, de echilibru, de armonie, de acea balanță în relațiile voastre, poate sentimentale sau relațiile voastre sociale. Există un soi de egalitate în care unul dăruiește, celălalt primește. Ce puteți voi controla în această săptămână? Un succes la nivel personal, un 9 de monede. Stă în puterea voastră ca voi să reușiți în ceva. Și asta să vă aducă acel echilibru, atât la interior cât și la exterior. E vorba de ceva care vă dă siguranță. Și probabil că de aici această energie de regenerare, această energie care spune, știi, eu cu de-astea m-am mai confruntat. Știu exact cum să abordez problema, știu exact cum trebuie să procedez. Este o perioadă
de reconstrucție a voastră. O reconstrucție atât internă cât și externă, pentru că acest nou de monede, nu neapărat că vorbim de o realizare personală, dar vorbim de faptul că pur și simplu ți se oferă o șansă de care tu poți profita din plin, să crești, să avansezi. Și aici trebuie să fac o mică specificație. Chiar dacă nu vorbim de bogăție financiară sau de succes profesional, mulți dintre voi în această săptămână veți descoperi că o familie frumoasă sau o pereche bună e tot ceea ce voi aveți nevoie să vă simțiți împliniți. Ce nu puteți controla, avem lumea, un final de capitol din viața voastră pe care se pare că veți vrea, nu veți vrea, el se va încheia. Din câte văd eu aici, tind să cred că se va încheia într-un mod fericit pentru voi, poate printr-o călătorie lungă în care pur și simplu te vei simți renăscut și vei spune, nu, dacă de exemplu, nu știu, vorbim de iubire, mă duc la cine mă iubește, mă duc, las tot în urmă și mă mut cu persoana respectivă. Sau putem vorbi de, cum să spun eu, de lecții de viață în care îți asumi, asta a fost lecția mea de viață, am învățat ce era de învățat, m-am regenerat și o iau de la capăt, mă ridic de jos, nu stau în genunchi și mă ridic și o iau de la capăt. Este în acel moment, practic, ești de acord că ceva se finalizează, un capitol, o etapă din viața ta se finalizează și, nu, ca orice sfârșit, avem parte și de noi începuturi. Așa că eu aș spune că vă puteți bucura de rodul muncii voastre în această săptămână și eu aș spune că e o săptămână ideală pentru a vă îmbunătăți foarte mult partea asta a finanțelor în primul rând și în felul ăsta dificultățile încet să cam dispară și să lase loc stabilității și chiar creșterii. Nu știu dacă unii dintre voi vreți să începeți ceva nou pe plan profesional, nu știu, să vă faceți poate propria firmă, să vă faceți societăți, nu știu, să semnați contracte. Este, se pare, o săptămână ideală pentru aceste lucruri de care voi sau să aveți parte de tot felul de oportunități unice, foarte favorabile, de care voi puteți profita din plin. E o săptămână în care nu veți avea probleme cu bănuții, asta pot să vă spun cu certitudine. Pentru cei desigur care vor rezona. Haideți să vedem acum și ce mesaj au cavalerii de dragoni pentru această săptămână, pentru dragii și dragile mele din Scorpion. Ce interesant, și avem și un număr maestru, ce să vezi. Ia să ne uităm noi aici, îl avem pe Ceridwen sau Ceridwen, este această roșcată drăguță de aici, și dragonul Balduin, care vine cu numărul 22, care este un număr maestru și care este numărul care ne vorbește de construcție, de manifestarea viselor, de capacitatea voastră de a vă converti visele în realitate. Este acea putere de manifestare, de construcție, de proiecte, dar, cum să spun eu, la scară mare. E vorba în mare parte de abilitatea asta de a aduce visele și obiectivele voastre la realitate, de a le face palpabile.
dar le face să devină reale. Și asta în urma strategiei rezilienței, rezistenței și de asemenea să știți că numărul 22 ca și număr maestru îmi vorbește de generozitate, dar o generozitate care îi va impresiona și pe alții. Probabil că veți fi foarte emotivi în această săptămână și bine ar fi ca săptămâna aceasta să evitați pe cât posibil conflictele, mai ales cele afective, cele emoționale. Da? Pentru că totuși vi se cere un echilibru emoțional. Haideți să vedem acum și mesajul acestui cavaler de dragon, acestei... Da, cavalerul, lăsăm așa. Vezi minunile din jurul tău și onorează această reîncarnare, această viață pe care tu o ai. Aici și acum, în acest stagiu, vei găsi și vei învăța să te iubești pe tine. Este un moment în care, așa cum am mai spus, poți construi din toate experiențele tale pe care le-ai avut până acum. Tocmai de aceea spune, aici și acum ești într-un moment în care poți să te regăsești pe tine, poți să înveți, dar poți să construiești, dar poți să te și iubești pe tine și să vezi cât de departe ai putut să ajungi sau prin cât ai putut să treci și cum te-au modelat de fapt aceste experiențe. Să înveți probabil să învățați să vă iubiți mai mult sau să învățați să realizați, mai bine zis, că și voi meritați să fiți iubiți, că și voi meritați să vă evaluați la adevărata voastră valoare. Și aici, într-adevăr, apare această energie a renașterii, a regenerării. Să vă transformați, să vă ridicați de acolo de jos și cu ceva în plus vis-a-vis de voi, ca și persoane, ca și caractere. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Vă mulțumesc că ați rămas alături de mine și sper ca mesajele și modul în care eu le prezint să vă ajute, să vă aducă, cum să spun eu, să vă aducă acea ghidare de care voi aveți nevoie sau poate chiar să vă răspundă la cele întrebări pe care cu siguranță vi le puneți. Eu vă mulțumesc tuturor, atât celor care poate n-au rezonat, sper să nu mă trezesc chiar cu tot felul de mesaje urâte, de prost gust și de mahala. Trebuie să înțelegeți, dragilor, și aici mă adresez celor care poate n-ați rezonat, poate, dar eu cred că dacă ați rămas până la sfârșit, asta poate să fie și din curiozitate, dar dacă n-ați rezonat, dacă nu vă place vocea, dacă nu vă place felul în care eu fac aceste lucruri, treceți mai departe, dar nu mai jigniți. Trebuie să vă spun că, cel puțin la zodia voastră, eu o fac în general, o fac la toate zodiile, pentru că, efectiv, rămân surprinsă de câtă răutate există în lumea asta și trebuie să vă recunosc, sincer vă spun, la voi și la multe alte zodii am decât 2 candidați, să zicem așa, la zodii unde la un anumit timp primesc cât un mesaj de mă lasă copac și eu pot să întind un obraz, ți-l dau și jumătate din al doilea, dar nu am mai multe de 2 și atunci mă obligă să iau măsuri pe care, mă, normal nu le-aș lua. Dar atâta timp cât nu există respect reciproc, un respect pe care eu vi-l ofer cu mare drag atunci când le fac și sunt provocată, ce să fac și eu? Câteodată
trebuie să mai și ripostăm. Dar, în general, pentru toți cei care sunteți aici lângă mine și alegeți să fiți aici alături de mine, eu vă doresc o săptămână minunată. Vă doresc o săptămână în care liniștea, pacea, echilibru, energia pozitivă să fie așa, să vă încălzească ca într-o lumină blândă. Și cum avem și Sfântul Valentin incorporat în această săptămână, să aveți parte de multă iubire, dragilor. Și nu uitați un lucru important: zburați înalt, suflete frumoase.